Agenda culturală a orașului Cimișlia permanent este plină de evenimente, sărbători naționale, expoziții de pictură, festivaluri de dans, cânte, concerte, spectacole. Pe acest fondal se evidențiază câteva inițiative ale tinerilor, care au adus un suflu nou în viața culturală a Cimișliei. Este vorba de teatru experimental al tinerilor, concursuri de inteligență și frumusețe, de artă urbană și fotografică. Vom fi atât de fericiți împreună. Numai noi doi. Tu pentru mine, eu pentru tine. Din gândurile noastre vom face castele, din cugetările noastre vom face mări, miliarde de unde. Tu credi di essere meglio di me? Festival de artă, cultură și creativitate urbană. Un loc aparte în acest șir de inițiative îl ocupă festivalul CEFEST, Cimișlia în sărbătoare. Organizatorul festivalului este Radu Corleteanu, revenit la Cimișlia din București, unde și-a făcut masteratul la regie. Anul acesta suntem în a doua ediție a Festivalului de Artă, Cultură și Creativitate Urbană CEFEST, un festival care cu succes a reușit să adună în jurul Casei de Cultură, în scoarul Micul Paris, foarte mulți tineri dornici și deschiși spre ceva nou. Vrem să-i dăm CEFEST-ului, în afară de spiritul urban, și un soi de influență etno, dar etno regăsit în pusta getică, regăsit în valurile lui Traian care trec pe lângă noi, fortărețele poate să le restabilim, fiindcă doar așa vom avea și obiectiv turistic, și cultural, și agrement. Dovadă că inițiativele culturale ale tinerilor la Cimișlia prind rădăcină este și deschiderea primei agenții de organizare a evenimentelor din localitate. Natalia Untilă este cea care aduce un suflu nou evenimentelor, fie de ziua copiilor, fie de sărbători de familie. Am început, de fapt, ca animator. Este vorba de organizarea sărbătorilor pentru copii. După care persoanele clienții mei au solicitat adăugători decorul cu baloane. Și eu m-am gândit de ce nu să includ adăugătorul ramură. Și am adăugat decorul cu pânză, cu flori, cu accesorii, flori vii, flori naturale. Și încerc să mențin toate aceste ramuri la un nivel cât mai înalt, la un nivel cât mai dezvoltat. Deci dacă apare o tehnologie nouă sau o idee nouă ce ține de programele ca animatori, includ iarăși niște lucruri noi. La inițiativa tinerilor, în orașul Cimișlia, în curând va apărea un atelier de cinema, teatru contemporan al tinerilor.